Un dispozitiv extraordinar de util și ieftin. Obține puișori sănătoși direct la tine acasă, ușor și simplu cu un incubator Cleo de pe magnetcenter.ro. Gospodarii deja îl adoră, iar acum poate fi și al tău. Vă arătăm în video cât de ușor se întorc. Dacă ai o curte și vrei să crești puișori fără să depinzi de cloști, incubatoarele Cleo sunt exact ce îți trebuie. Cu un sistem eficient de încălzire și ventilație, ele asigură un mediu stabil și perfect pentru dezvoltarea puiilor. Funcționează simplu. Adaugi ouăle, completezi apa conform instrucțiunilor și te asiguri că temperatura rămâne constantă. Mii de utilizatori au raportat succes chiar din prima utilizare, unii atingând peste 8-10% rată de eclozare. Marca românească Cleo, cu 29 de ani de experiență, îți garantează calitate și rezultate excelente. Comanda acum de pe magnetcenter.ro și vezi cu ochii tăi ce poate face un incubator de încredere. Salvează și distribuie videoul, poate ai prieteni interesați.